Astăzi lansăm noul nostru prosop, Prian Phantom Edge. Hai să vă arăt ce poate să facă. Ei bine, l-am transformat într-o singură față ca să fie mai ușor de manevrat și bineînțeles că a rămas la fel de absorbant, șterge la fel de ușor. Avem o densitate de 900 de GSM, cel mai dens prosop de pe piața din România și nu doar atât. 90x70 este noua dimensiune a prosopului, este perfectă pentru orice tip de mașină, că este sedan, că este coupe, că este un Seria 7 lung. Nu contează, prosopul ăsta absorbe la fel de ușor și la fel de bine. Uscarea, bineînțeles, că se face fără urme, fără pete, fără scame, pe orice suprafață, că este sticlă sau plafon sau vopsea, ce vrei tu. Uite, în timp ce eu șterg parbrizul cu o singură mișcare, hai să spun care este cea mai mare bombă. Prețul este format din doar 2 cifre, așa că intră acum pe prian.ro, găsești acolo prosopul, comandă-l și bucură-te de spălat.